Bună ziua! Astăzi facem o prăjitură cu griș, o rețetă foarte veche, o rețetă pe care o am de la o prietenă săsoaică și se face în felul următor. Am pus de seara o cană cu griș, așa o căniță din asta. O facem cât vrem de mare. Putem face, eu o fac cu cana de 150 de ml pentru că vreau să fie mai mică. Normal se face cu cana de 300 de ml ca și unitate de măsură. Și am pus așa o cană de griș cu o cană de lapte. Exact, tot așa din aceasta. Și cu 2 plicuri de zahăr vanilat și le-am lăsat să se hidrateze. Așa s-a făcut grișul, s-a făcut ca un aluat. Acum continuăm și peste griș radem coaja de la o lămâie să fie bine spălată și netratată, numai partea galbenă. Punem și cuptorul la preîncălzit, vom coace acest blat la 180 de grade, 20 de minute sau până trece testul cu scobitoarea. După ce am ras coaja, mai avem nevoie de o linguriță de bicarbonat cu zeama de la o bucățică de lămâie, cam un sfert de lămâie pun eu, pe care îl stingem. Îl lăsăm bine să se stingă și continuăm cu ouăle. Avem nevoie de 3 ouă. În funcție de cât de mare facem blatul, punem și ouă. Dacă facem un blat mai mare, cu o cană mai mare, punem mai multe ouă. Eu pun 3 ouă cu o linguriță de sare pe care le batem bine, cu o căniță de zahăr, la fel aceeași căniță cu care am măsurat, și o cană de nucă punem la urmă. Acum batem ouăle cu sarea și cu zahărul. După ce am bătut ouăle 5 minute și au crescut în volum și s-au albit așa, punem și 3 linguri de ulei. Pentru fiecare ou punem câte o lingură de ulei. Asta este măsura. Foarte simplu de ținut minte. Apoi amestecăm totul, toate ingredientele, foarte simplu. Cuptorul este deja pus la încălzit și facem blatul cu griș. Apoi mai avem de făcut un blat. Punem și bicarbonatul stins cu zeamă de lămâie, ouăle și amestecăm din nou foarte bine. Apoi punem cana de nucă, tăiată, potrivit de mare, nu prea mică. Am amestecat și cu nuca și acum, într-o formă, a mea este de 17 pe 27, în funcție de cât de multă cantitate facem, potrivim și forma, bineînțeles. Și blatul de griș este gata și îl băgăm la cuptor. Pasul 2 este să facem crema de vanilie. Avem nevoie de 2 plicuri de budincă. Pun și un praf de sare la budincă și mai avem nevoie și de 6 linguri de zahăr. Amestecăm zahărul cu amidonul, practic budinca este un praf de amidon, și pe plic scrie să folosim 500 de ml la plic. Eu voi pune numai 400 ca să iasă mai groasă puțin crema, pentru că o voi amesteca cu frișcă la urmă, după ce o răcim. O facem acum să se răcească până coacem blaturile. Și fierbem cu mare grijă să nu se lipească de fund, ca la orice budincă. Peste budinca fiartă punem și vanilie. Eu pun extract, puneți ce doriți. Amestecăm bine. Am pus așa într-un vas mai întins, mai mare, să nu stea grămadă, să se răcească mai repede. Avem nevoie de ea rece-rece. Punem și folie și o dăm la rece. După ce am lăsat budinca să se răcească, continuăm cu blatul de vanilie. Avem nevoie de 4 ouă. Le-am separat, 4 albușuri. Vom mai folosi 8 linguri de zahăr pudră cu 2 plicuri de zahăr vanilat și 8 linguri de făină cu o linguriță de praf de copt. Începem și batem albușul spumă cu un praf de sare. Am pus aici un praf de sare. Când s-a făcut spumă numai cu sare, acum începem și punem și zahăr. Am bătut bine albușul să nu curgă, întoarcem castronul să nu curgă. Acum batem și gălbenușul.
Punem gălbenușul peste albuș. Amestecăm și cu gălbenușul. Renunțăm la mixer și vom amesteca făina numai cu paletele. Peste făină pun și o linguriță de praf de copt, dacă nu vreți, nu puneți. Amestecăm și făina o dăm prinsită, puțin câte puțin, și amestecăm să nu pierdem aerul din albușuri deloc. De jos în sus, cu mișcări largi, cu răbdare, până intră toată făina. După ce am amestecat bine și blatul alb, îl turnăm în tavă. Eu îl voi coace într-o tavă mare și apoi dau blatul în două, îl tai în două. Deci la fiecare ou, 2 linguri de zahăr, 2 linguri de făină. Zahărul să fie pudră. Întindem bine și lăsăm la copt la 180 de grade, 30 de minute, 20, urmărim în permanență. Tot ce avem în cuptor trebuie verificat cu scobitoarea. Când s-a rumenit, este gata. Am întins bine și la cuptor. S-a copt și primul blat. Probăm cu scobitoarea, să iasă scobitoarea curată și este gata. Îl lăsăm să se răcească. Pentru primul blat avem nevoie de sirop. Am ars 3 linguri de zahăr și voi pune 200 de ml de apă fierbinte ca să fac siropul. Lăsăm să se topească bine zahărul și avem siropul de zahăr ars cu care vom însiropa primul blat. S-a copt și blatul 2, îl lăsăm să se răcească. Peste primul blat însiropăm. Înainte de a însiropa, îl găurim așa, să pătrundă bine siropul. Îl găurim foarte, foarte bine. Siropul să fie doar călduț, nu foarte fierbinte. Și punem așa puțin, câte puțin, până este absorbit tot. S-au răcit blaturile între timp. Acum îl împărțim în două. Pe cel de vanilie. Nu-l lăsăm să se răcească cu hârtia de copt, pentru că o scoatem greu. Îl întoarcem așa și scoatem hârtia de copt cât încă este călduț. După ce îi punem un pic de zahăr pudră să nu se lipească de cealaltă foaie când răsturnăm. Așa arată pișcotul. Este excelent. Îl așezăm în tava în care vom face prăjitura și pregătim crema. Budinca bine răcită. Batem frișca. 400 de grame de frișcă cu 30% grăsime. Eu am neîndulcită, deci îi voi pune niște zahăr. Zahăr pudră. Borcanelul are 200 de grame. Să fie foarte rece. Prima dată o batem fără zahăr pudră. După ce se încheagă cât de cât, îi punem zahăr pudră. Am bătut frișca bine, nu o batem foarte mult pentru că este naturală și se face unt. Într-un coșuleț opresc vreo câteva linguri de frișcă pentru decor. Punem deasupra pe ultimul strat, pentru că este foarte gustoasă cu frișcă și o dăm la rece. Cu restul de frișcă amestecăm crema de vanilie care s-a închegat, s-a răcit. Punem puțin câte puțin, câte o lingură și o lingură, două, și amestecăm în continuare. Este gata și crema, așa arată, fără pic de unt, doar cu frișcă, dar este foarte gustoasă. Acum luăm tava în care montăm prăjitura. Am pus o folie ca să o împachetăm la urmă. Să o dăm la rece. Punem un strat de cremă. Va fi o prăjitură foarte bogată. Apoi punem blatul. Din nou cremă. Acum împachetăm și dăm la rece. Peste noapte cel mai bine.
dacă nu măcar câteva ore. Au trecut câteva ore, s-a muiat prăjitura. Să vedem cum arată și în interior. Ea se va mai înmuia. Pe măsură ce trec 2-3 zile se va face și mai bună. Așa arată. O prăjitură bogată, plină de nucă. Punem și puțină frișcă. Sau zahăr pudră, punem ce dorim. Pun și câteva merișoare. Așa este prăjitura. Blatul din mijloc este însiropat, este foarte bun. Pișcotul la fel este pufos. Blatul are multă nucă. Este excelentă. O rețetă deosebită. Se mai înmoaie blatul de vanilie de la cremă și se face super de la zi la zi, este mai bună. Așa arată. Poftă bună!